Este o onoare pentru mine să fiu alături de dumneavoastră în această seară. Astăzi vorbim despre voluntariat și despre filantropie, într-un moment în care poate avem mare nevoie de acest gen de activități, pentru că știți deja, societatea noastră a fost extrem de bulversată de toate evenimentele care s-au întâmplat, pe care nu le vom putea uita. Ce putem să facem în aceste momente este să-i cunoaștem pe cei care se implică în activități destinate binelui comunității, nu doar atunci când avem o tragedie, ci într-o cotidiană obișnuință. Vom parcurge împreună categoriile de premiere ale galei și vom afla câștigătorii. O invităm în scenă pe Mădălina Marcu, din partea Asociației pentru Relații Comunitare și unul dintre inițiatorii galei. Anul acesta am încercat să aducem din nou speranța și vor fi câteva momente în care încercăm să nu uităm ce s-a întâmplat la colectiv și să vedem ce se poate face în continuare. Ne vom gândi cu fiecare proiect pe care îl vom premia la faptul că lucrurile s-ar putea să se schimbe în bine și să nu se mai întâmple niciodată ce s-a întâmplat acolo. Pe parcursul serii vom premia câștigătorii la fiecare categorie și la sfârșit vom anunța câștigătorul Marelui Premiu. Pentru a ne spune un pic mai multe despre ce s-a întâmplat în gală din punct de vedere al numerelor și cifrelor, aș vrea să o invit alături de mine pe doamna Daniela Nemoianu, care este președinte al Camerei de Comerț American în România, partenerii noștri de 12 ani. Sunt absolut copleșită să ne revedem în seara aceasta. Într-adevăr, pentru noi este o tradiție de 12 ani, dar parcă niciodată acest moment nu a contat atât de mult. Nu numai să ne privim în ochi, dar să ne dăm seama cât de important este să strângem rândurile și să fim aproape, să facem ceea ce contează atât cât putem, puțin, mai mult, fiecare unde suntem, și să încercăm cu toții să transformăm această țară pentru un viitor mai bun și pentru ceea ce merită. Am vorbit despre colectiv. Rana aceasta nu se va închide, va rămâne o cicatrice pentru noi toți. Cei care au fost sacrificați acolo merită din partea noastră o reparație. Asta înseamnă că avem o datorie morală. Vorbim anul acesta, de exemplu, de un număr foarte mare de proiecte care s-au înscris la gala Oameni pentru Oameni. Sunt 170, numărul crește. Sumele care au fost angajate sunt 18 milioane, însă privind în viitor trebuie să nu abandonăm, să ținem aproape fiecare dintre noi. Avem aproape familiile, avem aproape oamenii cu care lucrăm, cu care colaborăm, avem împreună o comunitate care trebuie să strângă rândurile, parteneri de afaceri, oameni pe care îi știm, prieteni. Trebuie să ținem cu toții cont de faptul că există o singură direcție și că pentru bine, lupta binelui nu va fi niciodată ușoară. Vă mulțumim din nou că sunteți alături, vă mulțumim că sunteți pe baricade, vă mulțumim că pentru noastră contează și că lucrurile pot fi schimbate. Da, vă rugăm să rămâneți alături de noi. Vă mulțumim pentru aceste gânduri și cuvinte frumoase, pentru că dumneavoastră ne veți da câștigătorul primei noastre categorii. Cel mai bun specialist în atragerea de fonduri voluntar în 2015. La această categorie au fost 16 nominalizări eligibile, iar finaliștii sunt Alexandru Horaicu, Irina Marinescu și Anca Nuță și Cristina Foarfă. Câștigătoarea este Cristina Foarfă, nominalizată de Cere Participare. Felicitări! De multe ori când vrem să facem bine, ne gândim că vrem să facem mult bine, vrem să ne implicăm foarte mult și nu ne dăm seama de importanța faptelor mici. Eu pur și simplu pentru Swimaton am dat câteva telefoane, am dat câteva mail-uri, mi-am bătut la cap câțiva prieteni, nu mi se părea mare lucru. Aparent, Silvia de la Cere spune că a contat. În felul ăsta, cred că de acum încolo nici eu și nici alți oameni nu o să mai avem scuze să nu facem acele lucruri mici care poate au un impact pe moment de care noi nu suntem conștienți. Mulțumesc frumos!
Cea mai bună campanie de atragere de fonduri a unei organizații mici în 2015. Anul acesta au fost nominalizate 11 campanii. Iată finaliștii. Asociația Salvează o inimă cu campania Să fim oameni. Fundația Principesa Margareta a României cu campania Concert Regal Caritabil. Asociația Vasiliada cu campania Gesturile mici fac oamenii mari. O invităm alături de noi pe doamna Ileana Farmache, Senior Manager Johnson Wax, ea însăși nominalizată în această seară pentru implicare extraordinară în proiecte comunitare. Proiectul câștigător a dat speranțe unor copii care nu credeau că mai au șansa să meargă la școală. Proiectul a convins oameni care au crezut în poveștile de viață prezentate și și-au arătat compasiunea și sprijinul pentru semenii lor. 58 de donatori susțin cu o donație de 50 de lei lunar, ajutând astfel copiii să aibă asigurat necesarul de rechizite, cărți, îmbrăcăminte și încălțăminte pentru a putea merge la școală. Câștigătorul acestei categorii este Asociația Vasiliada din Craiova pentru proiectul Gesturi mici fac oameni mari. Transmit mesajul a 58 de copii care învață la țară. Îmi cer scuze. Campania am lansat-o acum un an și rezultatele ne-au impresionat foarte mult. Am dezvoltat ideea asta cât am putut de mult. Avem persoane din toată țara care donează în fiecare lună pentru ca beneficiarii noștri, copiii noștri din clasele de la 1-a până între 8-a să meargă la școală. Zilele astea, chiar ieri am filmat un reportaj cu cei de la TVR în care ne-am dorit să promovăm rezultatele cele mai frumoase ale campaniei. Copiii noștri care au luat evaluarea națională, care sunt acum la oraș la școală și cărora donatorii le plătesc cazarea și transportul. Este un vis împlinit, un vis la care părinții și ei și frații lor se gândeau cu greu, însă cu un gest mic ei o să ajungă oameni mari. Eu nu m-am pregătit să citesc asta, dar pentru că Dumnezeu a vrut să fac așa, am să vă citesc o mărturie a unui donator care mi-a fost trimisă pe mail pentru reportaj. Domnia sa spune așa: copile, Vasiliada îți oferă șansa de a-ți schimba în bine viața. Nu irosi. Eu, cel care te ajut, nu sunt bogat așa cum crezi tu. Te susțin material pentru că în urmă cu 90 de ani, tatălui meu, rămas orfan la 14 ani, i s-a oferit șansa de a-și continua studiile, deși nu-și mai putea plăti taxele. Gestul acestor oameni m-a obligat moral să procedez la fel. Datorită lor, fiul meu este a 3-a generație cu studii superioare. Peste ani va fi rândul tău. Dacă toți cei care pot să ajute ar acționa acum, am trăit într-o țară mai bună. Sper ca mesajul acestui donator să ajungă la cât mai mulți dintre noi, iar noi să-l ducem mai departe acasă, la prietenii noștri, la familiile noastre și să ne gândim că undeva la țară, cum, nu știu dacă metaforic vorbind sau realist vorbind, copiii din ziua de astăzi se duc pe zăpadă în Teneș. Este o campanie care a impresionat și pentru că anul ăsta împlinim 15 ani de activitate. Ne dorim să ajungem la cel puțin de 15 ori mai mulți donatori. Cel mai implicat angajat al unei companii în programe de responsabilitate socială în 2015. Finaliștii sunt Ileana Farmache, Johnson Wax,
Anca Topor, Xerox și Oana Visalom, Hewlett Packard Enterprise. Pentru a ne anunța câștigătorul, o invităm pe scenă pe doamna Dana Nicolescu, director executiv Opportunity Associates, cea care a ajutat la dezvoltarea unei generații întregi de lideri ai societății civile și, dacă nu mă înșel, prima gazdă a galei Oameni pentru Oameni. Bună seara! Doamna despre care vorbim a reușit să-și mobilizeze colegii, să-i facă să fie generoși la rândul lor, a strâns prin colegii săi, prin evenimente speciale, peste 25.000 de lei și vine de la o companie care a inventat și un verb în limba română, verbul a xeroxa, așa că vorbim de doamna Anca Topor, Xerox România. Felicitări! Vă mulțumesc pentru acest premiu, nu m-am așteptat. Vreau să mulțumesc și Fundației Comunitare din Iași, care m-a ajutat să cred în comunitatea în care sunt și m-a ajutat să dezvolt împreună cu ei proiecte în cadrul companiei în care lucrez. Vă mulțumesc foarte mult pentru acest premiu și sper să ne mai vedem. Premiul Galantom 2015. Îl invit în scenă pe Gabriel Solomon, inițiator al platformei de atragere de fonduri Galantom. Aș vrea să vă spun că puteți schimba lumea și cred că mai corect ar fi schimbăm lumea. O schimbăm cu toții, o schimbăm în fiecare zi, o schimbăm prin deciziile mai mici sau mai mari pe care le luăm. Am reușit să construim această platformă, care se numește Galantom. Este o unealtă, este un ciocan pe care îl dăm la dispoziție unor oameni care și-au dat seama de impactul lor și vor să schimbe lumea. De când am deschis platforma până acum, ei au reușit să genereze 1.700.000 de lei de la peste 15.000 de donatori. Au schimbat școli, au schimbat spitale, au plantat copaci și au făcut o mulțime de fapte bune. Unii au alergat, alții și-au donat ziua de naștere, și-au donat nunta, au gătit, au făcut tot ce le-a stat în putință să convingă prietenii, familia, colegii să doneze bani pentru cauza pe care ei credeau că este importantă și care trebuie să se schimbe nu mâine, ci chiar astăzi. Prima nominalizare este Remi Vigneault, Andrei Roșu, Daniel Mereuță, Remus Sime, Cosmin Coca. Premiul special Galantom se acordă domnului Daniel Mereuță. Avem un eveniment pe care îl facem de 2 ani de zile și la care și colegii din Galantom participă. El se numește 8 Hours Overtime for a Good Cause, ceea ce înseamnă că oricine poate să doneze, nu bani, ci 8 ore din timpul său și din expertiza sa pentru un ONG și pentru o cauză pe care el vrea să o susțină. Prin urmare, intrați pe 8liniuței.ro și donați timpul vostru, 8 ore și expertiza voastră pentru a face, cum spunea Gabi, o lume mai bună și multe schimbări. Mulțumesc! Cea mai bună campanie de atragere de fonduri a unei organizații mari în 2015. Anul acesta au fost nominalizate 11 campanii și iată finaliștii: SOS Satele Copiilor, Hospice Casa Speranței și Salvați Copiii României. Pentru a ne anunța câștigătorul, o invităm pe scenă pe doamna Mihaela Gânju, director executiv al Asociației Erudio și membră a juriului. Mihaela a fost invitată în acest an în juriu și mulțumim pentru dedicare și pentru ajutorul pe care ni l-a oferit pentru a aduce mai aproape comunitatea Galei și comunitatea Erudio și Erisma.
Sunt onorată, dar și copleșită de câte fapte bune se fac în jurul nostru și vă rog să primiți din tot sufletul meu al unui om, al unui român din România, felicitările și marea mea mulțumire pentru tot binele pe care îl faceți. Iar acum câștigătorul cu mica lui poveste. Este cea mai longevivă campanie a unei organizații bine cunoscută pentru calitatea serviciilor oferite și dedicarea ei pentru o cauză dramatică. Au mobilizat peste 60.000 de lei, implicând 15.000 de enoriași din toate confesiunile și 140 de clerici. Prin cutii de donații în biserici și îndemn venit de la preoți către cei care intrau în biserică, sute de persoane suferind de boli incurabile au beneficiat de îngrijire medicală specializată și asistență socială și spirituală. Câștigătorul acestei categorii este Fundația Hospice Casa Speranței pentru programul Luna Florii de Colț. Campania Floare de Colț 20 de ani. Are aproape câți ani am și eu, deci este un fel de soră mai mică a mea. Cred că obținerea acestui premiu reprezintă o altă dovadă a solidarității care există între oameni, care există între români, la fel cum am observat și în ultima perioadă, în urma tragediei de la Colectiv. Viziunea Hospice Casa Speranței este ca fiecare persoană care suferă de o boală limitatoare de viață să poată beneficia la momentul oportun de îngrijirea paliativă și campania Luna Florii de Colț este un pas înainte spre obținerea acestui vis, spre îndeplinirea acestui vis. Mulțumesc frumos! Premiul special al juriului la ediția 2015. Gândire strategică, empatie, construire de încredere și demnitate. Pentru a ne anunța câștigătorul acestui premiu special al juriului, îl invităm alături de noi pe Alteța sa regală, Principele Radu al României. Găsim gala un excepțional exemplu personal, cu o forță de convingere greu de imaginat și de bănuit, fiindcă puține sunt instrumentele de măsură ale influenței pe care exemplul bun îl poate avea asupra minții și sufletului omului. Câștigătorul acestui premiu special, cel din 2015, crede că tot ceea ce are în prezent se datorează strămoșilor. Este un om împătimit de călătorii, dar orice loc în care ajunge este un prilej de a înțelege și nevoile pe care le au oamenii de acolo. A gătit împreună cu mama sa plăcinte pe care le-a vândut. A înnotat la Sumathon și a mobilizat 50 de donatori individuali. În plus, este constant în relație cu cei pe care îi ajută sau i-a ajutat. Pentru toate acestea și pentru multe alte fapte bune, presupun și viitoare, nu numai prezente și trecute, îl premiem pe Alexandru Horaicu. Mă bucur să văd atâtea persoane implicate în filantropie sustenabilă, îmi permit să-i spun, și abia aștept să ne revedem și mă simt foarte onorat și mulțumesc tuturor. Cel mai bun program de responsabilitate socială al unei companii în 2015. Iată finaliștii. Opening Opportunities al Microsoft România, Bridge to Employment al Johnson & Johnson și Supercoders al Orange România. Ne va anunța câștigătorul doamna Corina Vasile, director de comunicare și responsabilitate socială în cadrul Raiffeisen Bank. Câteva cuvinte despre proiectul propriu-zis. El a avut un buget total de peste 450.000 de lei și a ajuns la 3.500 de elevi din orașe ca Onești, Bacău, Focșani, Piatra Neamț, Râmnicu Vâlcea, Târgu Jiu, Buzău și de asemenea a implicat peste 1500 de elevi de liceu în activități de mentorat timp de 4 până la 6 luni. Cel mai bun program Microsoft România.
We are very honored to be here with you today. So let me kind of spend a couple of minutes to describe a bit what we're doing and why we're doing what we're doing. The idea was about how to engage as many people in Microsoft Romania and then how to reach out to areas that are less privileged and how can we bring the message of education, the message of technology to as many students as possible. So we did engage for a second year, 70 of our people, for no actual benefit besides spending their own time and really having value and playing a role in younger people's lives. It's something that we do wholeheartedly. It's something that we will keep on doing. We intentionally, and I like what you said, we intentionally choose things that are close to our core business, right? Because this means that our core business is about doing good. And we will continue to do that. Our commitment is there. 3,500 students up to now, but we won't stop there. We'll go further. Thank you very much. Cel mai bun program intern de responsabilitate socială al unei companii în 2015. Avem 3 nominalizați. Hewlett Packard pentru Coaching Heroes, Smithfield Firm pentru Fi unul dintre noi și Vodafone România pentru O șansă la viață. Îl invităm acum pe domnul Peter Barta, CEO al Fundației Post-Privatizare și membru al juriului, să ne spună cine va fi câștigător. În seara aceasta, premiul pe care îl voi înmâna are o semnificație dublă. Oferă acces la o resursă de care depindem mulți și acesta este sângele. De ce acest proiect este atât de remarcabil este faptul că reușește din 2008 să mobilizeze nu o persoană și nu pentru că sunt calamități sau situații speciale, ci reușește să mobilizeze angajații, să implice constant în acest proces, să devină donatori activi. De aceea, premiul merge pentru Vodafone România. Este un premiu pe care, de fapt, nu l-a câștigat compania, ci îl câștigă colegii mei, donatorii noștri. Din 2008, de când am început sesiunile de donare în sediile noastre, din 3 în 3 luni se întâmplă sesiuni de donare la care vin zeci de colegi care donează periodic. În situația în care se întâmplă să întârzie mesajul nostru, sunt colegi care ne sună și ne spun ce se întâmplă sau au trecut cele 3 luni, trebuie să venim să donăm sânge. Este un premiu al lor, un premiu pentru care le mulțumesc și vom continua, nu ne vom opri aici. Mai menționez un singur lucru, că din cei aproape 900 de colegi care donează sânge, o treime sunt donatori periodici, iar cei care lucrează în sănătate vor ști cât de important este acest lucru, pentru că anumite preparate sanguine nu pot fi recoltate, nu pot fi obținute decât de la donatorii periodici. Le mulțumesc încă o dată colegilor mei și mulțumesc jurului pentru aprecieri. Mulțumesc! Directorul executiv care a susținut atragerea de fonduri în 2015. Iată nominalizații din acest an. Domnul Ciprian Păiuș, de la Fundația Comunitară Iași. Doamna Simona Carobene, de la Fundația Dezvoltarea Popoarelor. Domnul Marius Robert Georgescu, de la Agenția Adventistă pentru Dezvoltare, Refacere și Ajutor. Pentru a ne anunța câștigătorul, o invităm pe doamna Anca Nicovescu, director de program EEA, Norway Grants, în cadrul Fundației pentru Dezvoltarea Societății Civile. Câștigătorul acestei categorii a contribuit la triplarea numărului de donatori și la dublarea veniturilor din comunitate. Câștigător, directorul executiv de la Fundația Comunitară Iași, domnul Ciprian Păiuș. E important să ne conectăm la comunitate, e important să găsim în comunitățile pe care le deservim oameni care gândesc ca noi, care, împărtășesc misiunea noastră și să ducem aproape de fundație. Și am reușit în timpul ăsta să aducem aproape 3000 de ieșini alături de Fundația Comunitară și de ceea ce facem noi acolo. În numele lor aș vrea să vă mulțumesc și să accept acest premiu. Cel mai bun specialist în atragerea de fonduri, profesionist în 2015.
La această categorie au fost nominalizați 9 specialiști. Prin munca lor au generat numai puțin de 8 milioane de lei. Iar finaliștii anului 2014 sunt Laszlo Bodor, Hospice Casa Speranței, Andrei Grozavu, Fundația Comunitară Iași, Simona Beldiman, SOS Satele Copiilor și Ioana Petra, Fundația Principesa Margareta a României. O invităm alături de noi pe doamna Georgiana Pogonaru, fondator Romcolor 2000 și membra juriului, pentru a ne spune câștigătorul. Nu pot să nu folosesc acest moment, șansa de a vorbi în fața dumneavoastră, fără să vă rog să transmiteți mai departe, dacă e posibil, tuturor oamenilor din jurul dumneavoastră un mesaj care pe mine mă preocupă după toate aceste dramatice evenimente care au fost la noi în țară. Mesajul este: luați-vă profesia în serios. Faceți totul cu seriozitate, cu rigoare. Dacă am fi fost riguroși, fiecare la locul lui de muncă, poate că am fi reușit să evităm așa ceva. Câștigătorul este Laszlo Bodor de la Fundația Hospice Casa Speranței. În primul rând, mulțumesc frumos pentru premiu. Noi, cei de la Hospice Casa Speranței, cu fiecare sumă pe care o strângem, mică sau mare, ne apropiem cu un pas mic sau mare către țelul nostru, către viziunea noastră. Un viitor în care toți pacienții din România care se luptă cu un diagnostic necruțător vor beneficia de îngrijire paliativă la momentul potrivit. Asta pentru a trăi cu demnitate fiecare clipă de viață alături de cei dragi. Pentru că noi credem că fiecare dintre noi merită să trăiască cu demnitate și este important până în ultima clipă a vieții noastre. Mulțumesc frumos! Urmează un moment special al galei din această seară și o invit alături de noi pe Mădălina Marcu din partea Asociației pentru Relații Comunicare. Am vrut foarte mult să aduc pe scenă 2 oameni. Unul dintre ei este un om care aduce și o veste bună sau îi se leagă de o veste bună apropo de contextul în care cu toții ne desfășurăm activitatea. Anul acesta s-a schimbat codul fiscal și asta înseamnă pentru organizațiile neguvernamentale o veste bună și pentru companiile interesate să contribuie la schimbare socială. În loc să putem deduce din impozitul pe profit, dacă sunteți o firmă mică sau mare, doar 20% și până în 3 la 1000 din cifra de afaceri, de acum puteți deduce până la 5 la 1000 din cifra de afaceri, ceea ce înseamnă mai mulți bani cu care se poate face mai mult bine, mai specific. Nu că statul nu ar face bine cu ei, doar că noi lucrăm atât de îndeaproape cu comunitățile încât nevoile lor ajung mai repede la noi și credem că putem să gestionăm un pic mai eficient o parte din aceste fonduri. Acești bani înseamnă mulți bani. Înseamnă, din calculele noastre, aproximativ 120 de milioane de euro în plus față de cât se gestionează acum prin contractele de sponsorizare. Un om ne-a fost alături timp de 3 luni cât a durat relația noastră cu comisiile din Parlament. A fost un proces de dialog intens, destul de dificil pe alocuri și dacă nu ar fi fost Ioana Grindean, pe care aș vrea să o chem alături de noi pe scenă, nu cred că am fi reușit. Ioana sprijină tot ce prinde. Sprijină copii, sprijină ursuleții de la Brașov, sprijină oameni care sunt aflați în situații disperate. Are o poveste absolut senzațională cu un taximetrist, căruia i-a salvat copilul pentru că a povestit cu el în timpul unei călătorii spre casă. A aflat că acel om are un copil foarte bolnav și din 3 telefoane a reușit să găsească bani pentru a rezolva problema acelui copil. Mulțumesc! Nu mă așteptam de niciun fel. Nu pot să spun decât un singur lucru, că spre osebire de 90% din oameni știu să-mi folosesc telefonul. Mulțumesc! Al doilea om pe care mi-am dorit foarte mult să-l aduc pe scenă în seara asta este Oana Gheorghiu de la Dăruiește Viață.
Pe Oana am dorit foarte mult să o invit pentru că din când în când primesc mesaje de la ea despre ce se mai întâmplă cu oamenii din colectiv. Ei acționează undeva la zona dintre strategic, ce poți să faci ca să ai grijă de oameni pe viitor și să dotăm spitalele și să avem grijă să nu se mai întâmple asta, și imediat, zona aceea în care oamenii aceia sunt tari și au nevoie de ajutor acum. Eu le admir foarte mult munca de foarte multă vreme și am să o las pe Oana să ne spună un pic ce se mai întâmplă cu cei de la colectiv și ce putem face să ajutăm. Vă mulțumesc mult! Mulțumesc mult, Mădălina, pentru această invitație neașteptată. Am simțit din prima clipă că e nevoie de noi și am început să dau mesaje managerilor ale căror numere de telefon le aveam, pentru că făcusem proiecte în acele spitale și am început să primesc niște răspunsuri halucinante. Nu ne trebuie nimic. Fac proiecte din 2009 în spitalele din România și știu exact că ne trebuie foarte multe lucruri. Mai bine zis, putem spune că nu avem mai nimic. Și atunci am început să facem donații pe sub mână. Asta am trăit noi în aceste zile. Am început să aflăm nevoile de la alții, să ducem cutii cu creme. S-a strâns o comunitate de oameni din străinătate pe Facebook extraordinară, sunt oameni cu care am vorbit și pe care nu-i cunosc și poate nu o să-i cunosc niciodată, dar au trimis cutii cu creme și au avut încredere în noi că ele vor ajunge acolo unde trebuie. Au fost companii care au reacționat imediat și am dus în spitale, deși n-aveau nevoie, echipamente și materiale de 300.000 de euro. Mulțumesc! Credeți-mă, este prea puțin, este aproape nimic și mă simt vinovată că n-am făcut mai mult și că n-am făcut din prima zi mai mult și că n-am făcut mai multă presiune pentru ca oamenii ăștia să primească o îngrijire adevărată, așa cum ar fi trebuit. Și sunt foarte emoționată pentru că am citit foarte multe povești și am văzut foarte multe lucruri și vă spun drept că aș vrea ca noi, ONG-urile, să facem mai mult și mă iertați pentru emoții. Astăzi m-am întâlnit cu niște femei extraordinare și sper că împreună să reușim să facem un adevărat centru de arși în București, pentru că nu știm ce va fi mâine și nu știm dacă va fi despre noi sau despre prieteni de-ai noștri și cred că trebuie să ne implicăm mai mult în a cere să ni se respecte drepturile și în a cere statului român ca să folosească banii noștri cum trebuie și să nu se mai fure, pentru că se fură foarte mult în sistemul de sănătate. Aș vrea noi, ONG-urile, să ne adunăm și să fim mai aproape și să punem mai multă presiune, pentru că ceea ce facem noi nu-i de ajuns. Trebuie să facem mai mult și trebuie să-i determinăm în primul rând pe ei să facă. Și cred că în spitalele din România este un colectiv în fiecare zi. Aș vrea încă o dată să vă spun să punem mai multă presiune pe cei pe care îi plătim. Vă mulțumesc și vă rog să-mi iertați emoții. Cel mai bun material de presă despre filantropie din 2015. Invităm în scenă pe doamna Georgiana Ilie, director de comunicare în Asociația pentru Relații pentru Comunitate, pentru a introduce un premiu oferit celui mai bun material de presă care încurajează filantropia. Avem doi câștigători. Prima este Dana Gonț. Ajutați-ne să strângem rândurile și să fim mult mai uniți spre a arăta ceea ce este bun, normal până la urmă și, nu știu, decent. Vă mulțumesc din suflet, aș vorbi prea mult. Al doilea premiu merge la un reportaj minunat al Dianei Oncioiu. Noi n-am făcut decât să spunem poveștile unor oameni extraordinari care fac niște lucruri extraordinare. Vă mulțumesc! Generozitatea care schimbă vieți. Au fost nominalizați 38 de donatori individuali. Le mulțumim pentru implicare și ne-am bucurat să-i aplaudăm în această seară. Și invităm pe cei prezenți să se ridice pentru a-i cunoaște și noi.
Liderul care schimbă lumea. Liderul care schimbă lumea este o categorie nouă în Gala Oameni pentru Oameni. A fost introdusă pentru că sunt foarte mulți oameni care mută munții din loc pentru a rezolva o problemă. Finaliștii acestei categorii sunt Alin Ulman Ușeriu, Cătălin Cârstoveanu, Anca Năstase, Daniela Bololoi. Câștigătorul nostru este Alin Ulman Ușeriu de la Tășuleasa Social. Cel mai bun proiect de responsabilitate socială al unei întreprinderi mici sau mijlocii în 2015. Pentru a afla cine este câștigătorul, să vedem finaliștii. Fondul Transgor Logistic, Responsabilitate, integrare, stabilitate al societății comerciale Electric Navinstal SRL, Brot Manufactur pentru proiectul Pâine cu Suflet. Îl invităm pe scenă pentru a ne anunța câștigătorul pe Marius Ștefan, CEO al companiei Autonom. El este de asemenea membru al juriului. Unele firme, chiar dacă nu sunt mari corporații, își iau misiunea socială în serios, înțelegând că succesul lor depinde de fericirea și bunăstarea oamenilor în mijlocul cărora trăiesc. Premiul pentru cel mai bun proiect merge la firma Transgor Logistic. Mă simt onorat și vă mulțumesc pentru acest premiu. Am reușit să aducem un stil de viață activ în Iași, să încurajăm cât mai mulți tineri să facă mișcare, să practice un sport și să realizeze că prin mișcare pot fi mai fericiți și mai sănătoși. De asemenea, aș vrea să mulțumesc echipei mele Transgor Logistic, familiei care m-a susținut și prietenilor și sper ca acest gest unic să devină un obicei la noi, iar cât mai multe firme să se molipsească de la noi. Vă mulțumesc! Cea mai de impact sponsorizare a unei companii în 2015. Leading Change, Contributing to Education din partea Vodafone România, nominalizată de Teach for Romania. Îmbunătățirea accesului la educație al copiilor și prevenirea abandonului școlar pentru copiii din județul Galați, din partea Daman Shipyard Galați, nominalizată de Fundația Inimă de Copil. Ajută un licean din partea Kaufland România, nominalizată de Fundația pentru Sprijin Comunitar. Și prioritate pentru sănătate din partea EBVI România, nominalizată de Asociația Anti-Parkinson. Și o invităm alături de noi pe doamna Andreea Roșca, autora cărții Cei care schimbă jocul, pentru a ne anunța câștigătorul. Primul lucru pe care trebuie să-l spun este că am avut o dezbatere în juriu. Ne-a fost greu pentru că proiectele sunt bune, pentru că sunt valoroase, pentru că a fost foarte greu să departajăm. Și atunci am decis să premiem două proiecte. Vodafone România, pentru parteneriatul cu Teach for Romania în proiectul Leading Change. Nu e singurul proiect pe care îl avem pe zona de educație, nu este singurul proiect în zona de sărăcie și am văzut lucruri pe care știm că le știți și voi, dar pe care este datoria noastră să le schimbăm, pentru că este singurul mod în care putem construi o Românie de mâine. Vă mulțumim! Al doilea premiu, cel legat de bursele pentru copiii care pot astfel să meargă la școală, este pentru Kaufland România, pentru proiectul Ajută un licean, desfășurat în parteneriat cu Fundația de Sprijin Comunitar. Felicitări! Mulțumesc pentru acest premiu, care este o onoare pentru noi de la Kaufland România, dar doresc să mulțumesc și Fundației de Sprijin Comunitar Bacău pentru ocazia de a fi partener la proiectul Adoptă un licean, care este foarte important.
Important pentru că oferă accesul la educație și pentru noi la Kaufland acest lucru este esențial. Nu numai educație, dar și accesul la educație pentru toți copiii, indiferent de apartenență, de proveniență sau de condiții financiare. Și sprijinim astfel de proiecte și o facem din toată inima. Marele premiu al galei Oameni pentru Oameni, ediția 2015. Ne bucurăm să o invităm alături de noi pe Roxana Vitan, director executiv al Fundației Româno-Americane. Povestea câștigătorului Marelui Premiu a impresionat juriul în mod deosebit. Nu este un proiect cu buget, ci este un proiect din suflet. Campania sa a început cu un cearceaf pe care scria: un copil de 9 ani a murit ars de viu pentru că o persoană nu a semnat un act. Demiteți-o! Campania sa a constat în a afișa acest cearceaf de fiecare dată când Consiliul Județean avea întrunire, iar demersul a generat în final o campanie media care a dus la demiterea conducerii Direcției Generale de Asistență și Protecție a Copilului Maramureș. Acestea s-au întâmplat datorită unui lider care schimbă vieți. Vorbim despre jurnalistul Cătălin Vischi. De la 600 de kilometri am venit până aici să întâlnesc cu oameni care fac bine, nu ca să primesc ceva. Eu nu știam că o să se întâmple asta. Nu știu de ce mi-ați dat premiul până la urmă, pentru că eu până la urmă n-am făcut un bine. Eu am urmat un crez și l-am urmat pentru că un copil de 9 ani a murit în urmă cu 5 ani, așa cum au murit tinerii de la colectiv, adică arși de vii. Am încercat să conving un județ că ceva nu funcționează și trebuie schimbat. Omul de la care a pornit povestea aceasta, campania aceasta, era Uldromereschi și pe vremea aceea lucra la Maramureș, la Direcția de Protecție a Copilului, acum lucrează la dumneavoastră la București. Pentru mine colectiv a început în 2009 și în 2009 mie un sistem inert și plin de vicii mi-a spus prima dată: corupția ucide. A făcut asta în felul următor. A stins un trup al unui copil de 9 ani, arzându-l până la cenușă. I-am promis atunci, în 2009, lui Alexandru, în numele lui Alexandru, i-am promis că nu o să îl uităm. Și spun așa: de găsit te-am găsit, cred că te-am găsit, conștiință. Acum, haide să aducem toată România acasă. În această seară am trecut împreună prin toate categoriile acestei gale și ne apropiem în curând de final. Vrem să le mulțumim încă o dată și să felicităm pe toți câștigătorii, dar și pe cei care au fost nominalizați. Toți merită sprijinul dumneavoastră și al nostru și credem că am cunoscut în această seară foarte mulți oameni extrem de valoroși. Nu mă înșel când spun că a fost o seară plină de emoții și de culoare. Și invităm alături de noi pe doamna Anca Harasim, director executiv, Camera de Comerț Americană în România, pentru ultimul cuvânt. Am început acum 12 ani, de fapt acum 13 ani, în momentul în care Camera de Comerț Americană am dorit să aducem pe scenă și să premiem și să recunoaștem implicarea companiilor în comunitate și am avut o extraordinară întâlnire cu colegii de la Asociația pentru Relații Comunitare,
cu care am creat acest parteneriat care ne-a dus până la gala din acest an, a 12-a, și așa cum știți, nu ne oprim aici. Am văzut și în gala din acest an mai devreme felul în care generozitatea se învață și se învață de devreme și este dată de la părinți către copii. Am văzut în seara aceasta, ca în fiecare an, o altă Românie, o Românie plină de fapte bune și de oameni minunați. Ne-am amintit de tragedia de la Colectiv, pentru care, de asemenea, la Camera de Comerț Americană am făcut un apel și am ales, cu ajutorul colegilor de la ARC, câteva organizații neguvernamentale care s-au implicat în ajutarea victimelor și pentru care membrii noștri au făcut donații. Gala este un loc de întâlnire, cum am spus. Avem în fiecare an reîntâlnim prieteni vechi. Anul acesta ne-am făcut prieteni noi și unii dintre ei au promis să revină pe scenă cu fapte mai mari și cu proiecte la fel de reușite. Gala este o demonstrație că se poate, că nu suntem singuri și că împreună suntem întotdeauna mai puternici. S-a vorbit în această seară de vindecare, de normalitate, de curaj, de implicare. Ca în fiecare an, vă promitem să mergem mai departe și să ne revedem la gala de anul viitor, pentru că dacă în 2015 binele a prins rădăcini, să sperăm că în 2016 el va înflori. Mulțumim frumos!